Așa și cum v-am promis, am zis că o să revin cu un nou video. Problema a fost că am montat, am activat, dar nu au mers. Și nu au mers din cauza că mașina mea îi trebuia un upgrade de soft ca să pot să activez vizual parking-ul. După ce am reușit să-i fac activarea de upgrade-ul de soft, am reușit să activez și senzorii, după cum se și vede în video. Acum funcționează cum trebuie. Pe lângă activarea de senzor de parcare, am reușit să activez și navigația. Mi-am făcut un CD de navigație pe care l-am băgat și funcționează cu succes. Mi-am mai activat și aici și să-mi afișeze kilometrajul când mergi cu mașina. Acum eu zic că este destul. După cum vedeți, funcționează perfect senzorii de parcare cu afișaj cu tot. Așa că vă mulțumesc. Dacă vă place ce am postat eu și mai doriți și alte video de la mine, că urmează să mai fac mai multe retrofituri în viitorul apropiat, sper să dați un like la postare. Vă mulțumesc. La revedere!